Vrei un eveniment digital? Vrei să ajungi la cât mai mulți potențiali clienți și să-ți prezinți produsele sau serviciile într-un mod interactiv și să ai toate instrumentele la îndemână pentru a face conversia spre vânzare? LiveExpo.ro este soluția pentru evenimentul tău digital. Fie că este un webinar, o prezentare de produse, o conferință, o expoziție sau o lansare de produs. Putem insera tool-uri, butoane, formulare de colectare date sau să adaptăm identitatea paginii cu culorile și identitatea companiei tale. Putem insera inclusiv un showroom online interactiv pentru a-ți prezenta produsele sau serviciile. Fie că dorești o sesiune înregistrată, live sau mixtă, adică live și înregistrată, facem retransmiterea evenimentului pe 50 de canale simultan. Pagini de Facebook, Instagram, YouTube, Twitch, etc. Platforma este user-friendly și nu scoate utilizatorul din pagină, indiferent de acțiunea pe care acesta dorește să o întreprindă în timpul sesiunilor live sau înregistrate. Fie că apasă unul dintre butoanele aplicate prezentărilor, folosește chat-ul sau vizualizează materialele de prezentare puse la dispoziție sau chiar accesează showroom-ul interactiv de prezentare al produselor în cadrul sesiunilor. Alege LiveExpo.ro pentru evenimentul tău digital. Ideile complexe nu au fost niciodată mai ușor de pus în practică și atât de accesibile potențialilor tăi clienți.